găsit, dragii mei, la o nouă ediție astăzi de Lifestyle. Vom discuta în această seară de tot ceea ce înseamnă dependență, de ceea ce ne dă senzația de dependență, de toate acele proaste obiceiuri. Unii dintre noi le-am numit mici tabieturi, poate că de dimineață, încă de când ne trezim, dar cu siguranță la capitolul dependențe putem vorbi de multe altele. Acest subiect îl vom dezbate pe larg cu invitata mea din această seară, așa cum v-am obișnuit de altfel, psihologul clinician Diana Pârje, care este alături de mine. Bună seara, Diana, și bine ai revenit! Bine te-am regăsit! Dependențe, așadar, cum de altfel, într-o oarecare măsură, mai mult sau mai puțin, cred că cu toții le avem și sunt de diferite feluri. Despre ce putem vorbi ca și dependențe? Da, dependențele, aș spune eu că sunt foarte comune. Dependența, de fapt, este chiar numită poate boala secolului, una dintre ele, deoarece foarte mulți oameni pe care eu îi întâlnesc se confruntă cu aceste dependențe. Și ele pot fi de mai multe feluri. Pot fi dependențe de substanțe, cum ar fi alcool, tutun, droguri. Primele două sunt cele mai des întâlnite, alcoolul și tutunul. Iarăși mai pot fi aceste dependențe comportamentale, spre exemplu shoppingul sau mâncatul în exces, da, și acestea pot fi iarăși numite dependențe pentru că nu te mai poți controla, și diferite jocuri de noroc chiar, deci oameni care se duc la cazinouri și nu se mai pot stăpâni, da, ajung chiar să-și neglijeze familia, să arunce toți banii pe astfel de jocuri și apoi se simt vinovați, bineînțeles. Putem vorbi și de dependențe de persoane. Da, și dependențe de persoane. Aici este încadrată dependența emoțională, practic, când simți mereu că ție îți lipsește ceva în interior și ai tendința să te agăți de o persoană. Aici poate fi un partener, când simți acea goliciune și știi acele persoane, eu nu mă simt bine singur, eu trebuie neapărat să am pe cineva alături. Sau, indiferent, poate fi dependență de prieteni. Aceste persoane nu pot merge singure la film sau la cumpărături sau la o cafea, trebuie mereu să fie însoțite de cineva. Deci, iarăși putem vorbi de dependența de persoane, da. Când putem discuta, Diana, că o dependență a devenit dependență, da? Când constatăm că avem această problemă și că depindem cumva de ceva sau cineva? Practic, atunci când funcționalitatea noastră ca persoane și, de fapt, integritatea noastră scade. Adică când observi, practic, acea rutină nesănătoasă, devenită dependență deja, s-a instalat așa în tine și tu nu mai poți fără. Adică deja simți nevoia din ce în ce mai mult și cumva dacă nu-i dai organismului poate acea substanță sau dacă nu-ți dai acel stimul, simți că ceva este în neregulă, simți că nu mai poți fără. Iarăși e grav pentru că îi poate afecta și pe cei din jur, așa cum am zis, deci cei care se duc constant poate la jocuri de noroc, tind să, bineînțeles, să ducă în groapă familia, da? Sau veniturile familiei. Sau iarăși persoanele dependente de alte persoane, mereu le vor deranja, le vor acapara cu mesaje, cu dorința de a petrece timp non-stop împreună. Deci, dependența aceasta ne acaparează, practic. Și noi nu mai putem fără acel stimul. De ce ajungem, Diana, să fim dependenți de lucruri sau de persoane? De ce nu știu, sau nu conștientizăm sau nu scăpăm de ele? De ce cumva rămânem în cercul ăsta și continuăm să facem lucruri care poate conștientizăm cumva că ne fac rău sau poate nu? Ele pot avea un fond biologic și genetic, deci, spre exemplu, dacă un bărbat a avut un tată alcoolic, este predispus genetic să fie și el dependent de acea substanță, sau pot fi diferiți factori de mediu, cum ar fi anturajul, inclusiv la adolescență, aici este foarte pregnant, da? Sau pur și simplu și la alte persoane, dacă intră în diferite anturaje cu diferite dependențe și ei le vor dezvolta, sau poate fi un eveniment traumatizant din viața noastră care ne-a
adâncit într-o depresie și ca să-ți alini, să zicem, durerea, ca să pui un pansament, ai început să fumezi, să consumi alcool, să te duci la shopping în exces sau să mănânci în exces. Și așa ai găsit tu, practic, soluția vindecării prin această dependență. Și n-ai mai putut opri, practic, acest stimul, ai crezut că așa ți umpli tu un gol interior, dar de fapt nu te-a ajutat. Dar tu continui în acest cerc vicios, sperând că așa vei găsi o alinare. Că spuneai mai devreme și de cazul adolescenților, dar și de cei care sunt înconjurați de mai multe persoane, vorbim aici de anturaje. Cumva acolo vorbim despre un trend. Păi toată lumea fumează, toată lumea iese la cafea, uite, toată gașca pleacă de la ora de matematică, pentru că ne întâlnim cu toții la cafeneaua din colț și cu toții ce facem? Bem cafea și fumăm țigări. De ce se propagă așa treaba asta foarte, foarte tare în condițiile în care cumva conștientizăm că nu sunt niște obiceiuri tocmai sănătoase? Aici este acest miraj al grupului și al anturajului și deși tu știi că nu este ok, poate este mai cool și este mai interesant să te duci acolo, să trăiești acea adrenalină de moment, pentru că de fapt de aici pleacă dependențele. Dopamina este unul dintre neurotransmițătorii din creierul nostru și este unul dintre hormonii stării de bine și a acestei euforii. Și practic când creierul nostru nu mai simte această euforie, are nevoie de stimul prin care acea substanță să se secrete. Și cum este cel mai la îndemână? Păi dacă prietenii se duc repede, haide să mă duc și eu, că e interesant atunci pe moment. Dar vezi, noi picăm în această capcană de a fi la modă, de a fi în pas cu ce fac ceilalți, dar pe termen lung ne putem distruge integritatea și sănătatea psihică, fizică, emoțională. Deci cumva aici este greu, nu. E vorba de principiile tale și de puterea ta interioară. Când tu știi că este bine așa pentru tine, să ai puterea să nu te duci nici în stânga, nici în dreapta, indiferent ce ar face ceilalți. Până la urmă, de unde știi tu că ce fac ceilalți e bine? Sau poate lor nici nu le pasă prea mult de viața lor. Dar dacă tu ești un om conștient căruia îi pasă, mai bine găsește-ți alt anturaj sau nu știu, despre absolut orice poate fi vorba, dar nu te duce în acea dependență. Rupe-te de acel mediu toxic până la urmă. Să zicem, cum ne putem ajuta apropiații care au acest gen de probleme? Cum îi sfătuim? Ce le spunem? Cum putem să îi ajutăm să realizeze că poate că astfel de cercuri nu îi reprezintă sau că aceste dependențe chiar nu sunt în regulă pentru ei. După care aș vrea să vorbim și de aceia care într-adevăr sunt convinși și cărora le place. Știi că aici sunt două tabere, cumva unii care fac, cum ai spus și tu, că e vorba de trend, de așa e cool, să fiu și eu ca ceilalți, dar sunt și persoane care fără treburile astea, nu știu, nu funcționează și au intrat așa într-un mecanism, au niște tabieturi și ei se simt super confortabili în treaba asta, adică și dacă îi întreb, n-ar renunța la ele pentru absolut nimic în lume. Da, dar uite, și prima tabără, așa, care, să zicem, un pic se prostesc și aceia pot să dea în a doua categorie, unde deja devine sevraj și nu se mai poate fără. Dacă ești în prima categorie, unde simți că te-a luat valul și nu mai poți opri un obicei atât de ușor, e bine totuși la timp să-l depistezi și să pui stop. Iar aici pot fi psihologi care să te ajute. Există chiar centre speciale care luptă de fapt cu dependențele, ajută foarte multe persoane. Și chiar sfătuiesc pe toată lumea să apeleze la un psiholog dacă singur nu a reușit să iasă din acest cerc. Deci, practic, ca să reușești să renunți treptat la o dependență, e important nu din prima să renunți la acel stimul. Să zicem, cineva fumează 20 de țigări pe zi. E important să începi măcar cu, nu știu, să reduci la 15 sau 16. Și dacă vei reuși să renunți, așa, dacă vei reuși să renunți la 5 țigări, să fumezi 15, tu treptat ai făcut un pas.
da? Și apoi te vei felicita și vei zice, uite, am făcut un progres. Iarăși e important să înțelegi că un stimul, practic, sau o substanță ție îți dă o plăcere în corp. Și trebuie să te gândești cu ce pot înlocui acea plăcere, ce pot da sănătos corpului meu și minții mele, astfel încât să simt o plăcere măcar asemănătoare. Deci să înlocuiești cumva acel viciu nesănătos cu ceva sănătos, dar care să-ți dea o plăcere asemănătoare. Și uite așa, asta e o tehnică din psihoterapie care se folosește pentru a scăpa de dependențe. Și uite așa, cum spui tu, înlocuim, nu știu, cafeaua și țigara de dimineață și ajungem să ronțăim. Să ronțăim lucruri o dată, de două, de trei, iar peste ceva timp spunem, păi uite, m-am lăsat de țigări, m-am lăsat de cafea și uite, iau în greutate. Adică cumva cum o dai nu-i bine, iar acești oameni știu că pic așa într-un cerc vicios și cumva întotdeauna se întorc la ale lor, să spunem așa. Cunosc foarte multe persoane care au acest obicei de dimineață, nu este tocmai micul dejun, ci este veșnica ceșcuță de cafea și țigara. Recunosc, nu m-am aflat niciodată în ipostaza asta, nu am fost atrasă, nu beau deloc cafea, nu fumez, dar mi se pare super interesant cum sunt oameni care efectiv nu pot funcționa dacă nu se întâmplă aceste două lucruri. Eu, de exemplu, nu pot funcționa dacă nu mănânc dimineața, dar fiecare cu dependența lui, ca să spun așa. Da, dar uite, acești oameni nu și-au dat voie să încerce și altceva. Pentru că, într-adevăr, există și alte soluții. Dar acești oameni cumva sunt nepăsători și eu am întâlnit și zic, dar nu pot eu să funcționez altfel. Dar există oameni care găsesc și plăcere în treaba asta? Scuză-mă că te întreb, există. Deci, pur și simplu, le place și vor așa. Da, lor le place așa, să se complacă, cu ce am greșit în viață ca să nu mai fumez sau ca să nu mai beau. Înțelegi? Deci pur și simplu ei nu vor absolut deloc să încerce și să-și dea voie și, nu știu, să vadă că se poate și altfel. Deci lor cumva nu prea le pasă așa mult de viața lor, dar am întâlnit și persoane care erau conștiente de faptul că nu este bine, nu știu, faptul că nu era bine că fumau foarte mult și au zis o să încerc orice. Am încercat cu țigări electronice, am reușit. Adică ei singuri și-au dat conștientizarea și au căutat soluții, că despre asta e vorba. Dacă un dependent nu caută soluția din interiorul său, foarte greu va fi să-i dai tu motivația și să-l faci să înțeleagă că nu este bine. El știe poate că nu e bine, cum ai spus tu de a doua tabără, dar lor le place să se complacă acolo. Le este comod așa, deci acei oameni care nu luptă pentru mai bine și pentru mai mult, ei preferă toată viața să se limiteze acolo. Hai să vedem, Diana, dacă vorbim despre tratament, să-i spunem așa, cum s-ar trata dependența, ce putem face ca să trecem peste anumite dependențe. Ai pomenit puțin mai devreme de ajutor specializat sau de a ne adresa la un psiholog. În cazul în care excludem listată aceste variante, știi că sunt persoane care cu greu se deschid în fața persoanelor necunoscute, cum putem altfel proceda pentru a renunța la obiceiurile nesănătoase, asta în condițiile în care realizăm că sunt niște obiceiuri nesănătoase și vrem să scăpăm de ele. Punem problema așa. Deci tu te referi la situația în care noi să ajutăm pe cineva sau suntem noi victima care ne confruntăm? Cum putem face să scăpăm de dependențe, vorbind ca și cum am fi noi? Da. Păi, în primul rând, așa cum am zis, să conștientizăm care este, de fapt, acea plăcere pe care ne dă dependența și să vedem cu ce putem înlocui asemănător. Și uite, cum ai spus tu, guronțăiala, asta iarăși este alt viciu, adică tu te duci într-un viciu, dar în alt viciu. Deci important este să cauți un obicei sănătos. Poate atunci, nu știu, să te gândești, când mă apucă nevoia iarăși de a fuma, dau un exemplu, hai să mă duc să fac o plimbare, 5 minute, sau ce obicei sănătos îmi pot dezvolta, astfel încât să-mi umple creierul cu bucurie, că de fapt despre asta e vorba, că oamenii au dependențe pentru a uita de stres, de acele emoții negative și de a simți o plăcere. Dar creierul poate simți plăcere, repet, și prin aceste obiceiuri sănătoase, dar fiecare trebuie să caute în el. Mai departe,
cred că e important un pic să-ți schimbi și stilul de viață. Dacă ceva te nemulțumește sau dacă, nu știu, nu ești mulțumit de anturajul pe care l-ai, de prietenii tăi, de jobul tău, și asta poate crea dependențe. Pentru că tu te duci zi de zi undeva la un job care nu-ți place și ca să-ți alini acea frustrare, practic, ce faci? Te duci acasă, mănânci mult și prost, fumezi, mai și bei și uite așa zi după zi. Dar de ce nu acționezi de fapt la cauză? Să identifici ceea ce te face cu adevărat nefericit în viață. Că de fapt de aici pornesc dependențele, de la o traumă, de la ceva care nu te mulțumește și simți nevoia să compensezi. Dar oamenii fericiți cu ei, conectați cu ei, care au un stil de viață frumos, aceștia nu au dependențe. Poate să zicem fumează, dar așa de plăcere, într-adevăr am întâlnit, dar ei au un stil de viață sănătos, deci acolo nu se poate numi dependență, că fumează, nu știu, o țigară dimineața, la cafea, una seara, da? Dar nu vorbim despre oameni dezechilibrați. Da? Deci aceia care rup țigară după țigară și abia au stins și au aprins alta, acolo da, se poate numi dependență. Și atunci trebuie să te gândești ce de fapt mă face nefericit ca om și hai să vindec cauza. Ei, Indiana, dacă ar fi să vorbim despre dependența de lucruri pe care, uite, le și consumăm, lucrurile stau cum stau, dar atunci când vorbim despre persoane, cred că este puțin mai complicat. Lucrurile par puțin mai dificile atunci când o persoană devine dependentă la propriu de alta. Cum se vindecă această dependență de persoane? De ce simțim nevoia să aparținem cuiva? Sau de ce ne atârnăm efectiv de anumite persoane? Asta e cea mai grea dependență, aș spune, cel mai dificil de vindecat, pentru că, într-adevăr, asta are legătură cu foarte multe legături, aș spune așa, din familie, din copilărie, de-a lungul vieții. Spre exemplu, persoanele care au fost abandonate, copiii care au fost abandonați sau ulterior care au fost adoptați. Ei vor dezvolta poate aceste dependențe, vor avea această teamă de abandon și vor vrea să stea lipite mereu de cineva. Iarăși dacă, nu știu, o fată a avut probleme cu tatăl său, iarăși se va agăța de bărbați, va vrea să găsească în ei salvator și așa mai departe. Aici contează foarte mult istoricul și trecutul pe care fiecare îl are. Clar, eu recomand ajutor specializat, dar ce poate fiecare om conștientiza este așa, de ce ar trebui viața mea să depinde de o persoană care oricând poate să nu mai fie în viața mea, că eu nu am controlul. Deci aici trebuie să te gândești, doar tu ești în controlul tău și atât. Tu nu poți controla nimic ce este în exterior și nimeni nu te poate controla pe tine. Și atunci îți găsești singur puterea și resursele și te gândești că tu poți crea în viața ta tot ce vrei. Dacă cineva a plecat din viața ta, foarte bine, va apărea altcineva. Când o ușă se închide, o alta se deschide. Dar niciodată nu trebuie să te agăți ca și cum o persoană ar fi ultima de pe acest pământ sau singura care îți poate dărui anumite lucruri. Asta e doar în mintea noastră. Mereu când ești deschis, poți trăi sentimente, emoții la fel de frumoase lângă oricine practic. Pentru că tu faci ca lucrurile să fie frumoase și nu acele persoane. Iarăși e vorba de așteptări. Nu aștepta ca cineva să bată cu darul la ușă, fii tu cel care oferă și astfel vei vedea că vei scăpa de fapt de aceste dependențe. Deci doar când te pui în postura de a oferi tu și nu de a mai aștepta mereu din partea celorlalți. Dacă ne referim la celălalt, da, persoana de care suntem practic dependenți, ce poate face aceasta în situația asta? Cum manageriază situația? Pentru că vorbim totuși de o problemă care poate da foarte ușor în depresie sau în multe alte lucruri complicate, cum ai spus și tu, care necesită ajutor specializat. Persoana în cauză, poate de care am fi dependenți, poate că nu are aceste cunoștințe sau abilități neapărat ca să facă ceea ce trebuie. Cum trebuie aceasta să se comporte, ca să spunem așa, ca să fie bine? Pentru că până la urmă nu cred că e bine să fii nici în pantofii celuilalt, da? Acea persoană care dă dependență, nu? Sau cum să-i spunem? Adică acea persoană care trebuie să suporte dependența ta. Ceva de genul. Da, este foarte dificil pentru că practic acea persoană se va simți împovărată
de-a dreptul, ca și cum tu pui o greutate și o responsabilitate pe umerii ei. Poftim, fă-mă tu fericit, vindecă-mă, ajută-mă că eu nu sunt în stare, mă simt prea mic și prea slab. Ce urât sună asta! Da, fix așa se percepe de către celălalt. Eu am avut așa un caz și un bărbat Cum a fost povestea și spunea, uite, iubita mea e foarte dependentă de mine și mă simt foarte împovărat și nu știu ce să fac, nu știu cum să o ajut. Ce soluție ai găsit? Și am spus în primul rând să o înțeleagă. Poate acolo, în sufletul ei, există ceva, o traumă, dar iarăși nici el nu este responsabil să o vindece pe ea, adică și el a înțeles lucrul ăsta, cumva obosise și într-adevăr așa se simte acea persoană, ajunge în punctul în care obosești. Și el a zis, uite, eu am îndrumat-o către un psiholog, dar ea nu a vrut. Deci aici iarăși este dificil de lucrat cu acea persoană dependentă dacă ea neagă că are o problemă. Deci, în primul rând, trebuie să ajuți persoana respectivă să înțeleagă, uite, nu este ceva rău să fie așa, eu te-am înțeles, dar hai să lucrăm la cauză. Ce de fapt te face nefericită? Eu sunt lângă tine orice s-ar întâmpla. Sau îți sunt alături și la bine și la greu, dar nu e ok pentru tine să te agăți mereu, pentru că e de fapt un pattern, da? E de fapt un tipar. Te agăți de cineva la nesfârșit. Și atunci tot prin... Tu trebuie să dai conștientizarea acelei persoane, dar din păcate sau din fericire, tot de la ea vine schimbarea, tu n-ai ce să faci. Decât dacă chiar nu mai poți și devine obositor să te rupi. Pentru că altă variantă nu ai, tu nu ai nicio vină, practic. Da, vină nu, dar și cu ruptura cred că este foarte dificil în anumite cazuri, mai ales când vorbim de dependențele acestea mai complicate, să le spunem așa, nu sună prea bine. Câteva sfaturi pe final de emisiune, Diana, telespectatorilor noștri care ne privesc, atât în ceea ce privește dependența de tot ceea ce ține de lucruri, până la urmă pot fi ele de tot felul, uite că ai spus tu și ai menționat și de jocurile de noroc care ne... Și de shopping, uite, am uitat să zic, de femeile, shopping, uite, da? Astea ne scapă de bani, da? Bărbații, să spunem, marea majoritate, cumva, nimeresc aici în partea asta de jocuri de noroc, cazinouri, tot ceea ce înseamnă. Femeile cumva sunt în partea cealaltă cu shoppingul, deci ambii cumva, dacă s-au nimerit așa într-un cuplu, e clar că banii în familia aceea sunt rezolvați. Da. Uite, și aici la femei, că am uitat să spun, e important să nu își caute validarea și importanța prin acest shopping. Dacă s-au despărțit de cineva, nu mai știu ce să-și facă, cum să se mai îmbrace ca să facă invidios acel bărbat, uite ce ai pierdut, și dau un astfel de dependențe. Sau de sală, aceste femei, da, iarăși au anxietate, care prea mult se duc la sală, dar chiar și bărbați vor să arate impunători, toate cele. Cu orice preț. Iarăși arată o dependență și de fapt o anxietate și o nesiguranță. Deci, pe final așa, e important să înțelegem că noi contăm cel mai mult și atunci când noi suntem persoane integre și complete, noi nu avem nevoie de aceste substanțe. Și dacă suntem dependenți, să ne întrebăm, ok, ce îmi pot da mie? Ce mă face pe mine fericit cu adevărat și care este acea cauză la care eu pot să lucrez? Chiar și eu cândva în trecut mă simțeam foarte nesigură pe mine. Am apelat la un specialist și zic, te rog, ajută-mă să am mai multă încredere, pentru că nu vreau să recurg la dependențe. Adică la orice mică vulnerabilitate lucrează atunci, nu aștepta. Pentru că dacă aștepți, se va transforma în dependență pe moment, ca să vindeci cât mai repede. Ce faci? Apuci ce ți este la îndemână. Da? Deci lucrezi la tine de la început și îți dai conștientizarea că tu ești complet, nu ai nevoie de fapt de nimic și toate răspunsurile și vindecările sunt în tine. Mulțumim tare mult, Diana, pentru aceste sfaturi, dragii mei, ați auzit, scăpați de dependențele cu substanțe, țineți banii cât de mult pe aproape, nu-i irosiți prea tare și scăpați de persoanele care cumva arată așa o dependență dubioasă față de voi. În continuare voi urmăriți știrile Toto TV, noi ne vedem și mâine la o nouă ediție de Lifestyle. Până atunci eu vă pup și nu uitați să zâmbiți!